Suntem iarăși live. Nu știu dacă asta este coincidență, dar este probabilitatea că conducătorii instituțiilor de forță care nu au fost receptivi la demersurile noastre pentru a crea un cadru legal bun pentru oamenii nepoleți, probabil și-au bătut capul să bruieze acest live. Cu sau fără aceste jucării, care eu consider că sunt copilărizme, dacă se întâmplă acest lucru și voi face un demers în acest sens la operatorul nostru de internet, să văd care a fost cauza că a căzut internetul după ce noi am intrat în live, noi să continuăm. Deci am făcut demersuri la toate instituțiile statului, toate ministerele și instituțiile ce țin de aplicarea legii, de instituțiile de forță și tot ce înseamnă justiție sau oamenii nipoleți, pentru a avea acea informație necesară pentru a crea un cadru legal viabil și a face tot ce n-au făcut politicienii mai mult de 30 de ani, doar au folosit oamenii nepoleți și nu au făcut acel cadru viabil ca fiecare om nepoleț, care este mama, tatăl cuiva, fratele cuiva, sora cuiva, bunelul cuiva, să fie mândre de faptul că ei sunt angajați a instituțiilor statului. Ei reprezintă mândria acestui stat. Și pe lângă toate prioritățile pe care le avem noi cei de la pace, economie, sănătate, educație, bineînțeles că este și securitatea și ordinea publică, securitatea statului, de care depinde toți cei care ne urmăriți de acasă. Am să rog pe colega mea să dea citire demersului pe care l-am făcut către toate aceste instituții, după care o să vă vorbim despre rezistența enormă pe care am primit-o și de ce nu reușim să facem acele proiecte de lege, acele acte normative prin care să îmbunătățim viața oamenilor și activitatea oamenilor în Ipoleț și celor din rezervă. Exact, domnule președinte, dar înainte de a da citirea acestui demers, am să vă rog foarte mult să distribuiți cât mai mult acest material live, pentru că astăzi vor fi spuse cuvintele la locul lor, vor fi puse accentele la locul lor și ne dorim ca toată lumea să fie corect informată în Republica Moldova. Și le zicem bună seara celor care au venit acum a doua oară cu noi în live aici. Vă mulțumim că ne urmăriți și sperăm că în continuare tot ceea ce o să spunem o să transmiteți prietenilor, colegilor și tuturor celor care nu au reușit să privească acest video. Și așa cum a zis domnule președinte, vreau să dau citire acest demers, care ceva timp în urmă a fost transmis către următoarele subdiviziuni. Ministerul Afacerilor Interne, CNA, Inspectoratul General de Carabinieri, Ministerul Apărării, Inspectoratul Național de Poliție, Serviciul Securitate, SIS, Poliția de Frontieră, Serviciul VAMAL, Inspectoratul General pentru Situații de Urgență al Ministerului Afacerilor Interne, către Administrația Națională a Penitenciarilor a mers demersul nostru și către Serviciul de Protecție și Pază de Stat, unde credem că a ajuns demersul nostru. Inclusiv Inspectoratul General a Poliției de Frontieră și toate entitățile ce țin oamenii în Nepoleț, ca să fie o claritate. Exact. Și acum, permisiunea dumneavoastră și pentru dumneavoastră, dragii noștri urmăritori, voi da citirii acest demers. Încep citatul. Partidul Acasă Construim Europa este un partid orientat spre bunăstarea cetățenilor Republicii Moldova, indiferent de statut, valoare sau obiective. Noi avem la bază un program bine pus la punct care vine într-o suportul creșterea și bunăstarea fiecărui cetățean al acestei țări. În calitatea mea de conducător al Partidului Pace, precum și a întregii echipe, manifestăm deschidere și interes în a ajuta angajații instituției pe care o conduceți dumneavoastră, deoarece înțelegem importanța, aportul fiecăruia la menținerea legalității, echității, ordinii publice și securității în stat. Apreciem munca titanică și conștientizăm că viața dumneavoastră este mereu pusă în pericol pentru a proteja cetățenii acestui stat. Societatea uneori nu cunoaște greutățile acestei profesii și adevărata ei valoare. Din acest considerent, noi ne-am propus să ridicăm prestigiul profesiei date prin asigurarea unui alt nivel de condiții de muncă a angajaților, a familiei acestora, dar și a veteranilor acestui serviciu. Avem deja elaborate o serie de proiecte pentru diferite categorii de persoane. Astfel, vă propunem pentru tine proiectul Cardul de Studii. Pentru familii cu 3 sau mai mulți copii, avem proiectul de acordare indemnizației de 9.000 de lei lunar.
Pentru persoanele de vârsta a treia am creat proiectul Knișca pentru recuperarea banilor de pe cartea de economii. Pentru a îmbunătăți semnificativ sistemul medical, am propus sistemul E-Sănătate. Acum suntem la etapa elaborării proiectului legislativ pentru angajații Ministerului Afacerilor Interne, a structurilor de forță și aplicarea legii. Iar pentru noi, părerea conducătorilor de nivel înalt, de nivel mediu, dar și a fiecărui angajat, contează. În acest sens, solicităm de a ne permite realizarea unui studiu de cercetare cu desfășurarea unui sondaj de opinie anonim și distribuirea acestui demers împreună cu un link anexat la toți angajații instituției, precum și la toate instituțiile subordonate pentru elaborarea ulterioară a unui plan de acțiuni suport orientat spre binele fiecărui angajat din sistemul afacerilor interne. În contextul relației pe care o aveți cu societatea și în scopul fortificării relației de colaborare, suntem recunoscători să ne oferiți un răspuns în termen proxim, pentru că noi, Partidul Acasă Construim Europa, suntem interesați direct să ajutăm fiecare cetățean al acestei țări, indiferent de statut, sistem sau rang social. Atașăm linkul de acces mai jos și alăturăm anexat setul de întrebări spre analiza specialiștilor de care dispuneți. În link sunt întrebări orientate spre nevoile, riscurile și impedimentele angajatului în timpul îndeplinirii serviciului, precum și așteptările sale în raport cu cetățenii. Cu respect, Gheorghe Cafcaliuc, președintele Partidului Acasă Construim Europa. Am încheiat citatul. Demersul. Mulțumesc, dragă colegă. Ce credeți, stimați ofițeri, subofițeri, angajați ai structurilor de forță, aplicarea legii și tot ce înseamnă justiție în țara asta? Dar și familiile sau rudele celor care ne urmăriți, părinți, soții, soți, copii, a oamenilor nepoleți. Cum credeți, am primit răspuns la acest demers? Au conlucrat subdiviziunii sau conducătorii ministerilor respective cu noi pentru a ne arăta realitățile, problemele și necesitățile oamenilor epoleți? Nu. Toți au răspuns, aici am răspunsuri la toate subdiviziunile, toți au răspuns și s-au eschivat de a conlucra, de a fi deschiși către clasa politică și de a veni cu informații ce-i dor pe oamenii epoleți, ce-i dor pe veterani. Care sunt problemele și neajunsurile? Și întrebarea, dacă ei însuși nu fac acest lucru, să vină ei cu inițiative de modificare, venim noi cu un pas înainte, pentru că suntem responsabili și ne pasă și vrem ca profesiile oamenilor în epoleți să nu fie bârfite și blamate, să nu fie bagiocoriți ofițerii, subofițerii și veteranii. Doar aceste profesii să fie un prestigiu în societate și am venit cu acest studiu. Dar ei au respins și au găsit toată motivația doar să nu vedea vouă, începând de la conducător de rang mediu și fiecare inspector sau angajat sau veteran, să participați la acest sondaj. Noi am făcut acest live pentru a vă aduce la cunoștință cum procedează ei cu voi și de fapt că nu le pasă despre durerile pe care le aveți, problemele cu care... De aceea îi dau cuvântul colegii mele. Exact. Eu concomitent mai urmăresc și ce spun oamenii, pentru că ne bucurăm foarte mult. Vom răspunde și la întrebări. Și întrebările care le adresează dumneavoastră. Așa, studiul de cercetare anonim cu privire la evaluarea, îmbunătățirea și crearea unei strategii funcționale dintre sistemul afacerilor interne și societate. Prima întrebare. Considerăm necesar revizuirea termenului de plecare la pensie, deoarece serviciul dumneavoastră este unul cu risc sporit în comparație cu majoritatea profesiilor. Care trebuie să fie condițiile de pensionare după părerea dumneavoastră? După 20 de ani de activitate? După 25 de ani de activitate? Calculare vechime în muncă 1,5 ani pentru un an de serviciu? Calculare vechime în muncă 2 ani pentru un an de serviciu? Și calculare vechime în muncă 3 ani pentru un an de serviciu? Altă opțiune pe care o oferim ca să vă spuneți părerea dumneavoastră. Repet, îmi cer scuze, o să mergem mai departe. Aceste întrebări se referă la toate instituțiile. Rog, ofițerii, subofițerii, veteranii sau chiar persoanele care sunt vizate în aceste instituții să participați la acest sondaj. În dependență de cât de activ veți fi, sondajul este anonim, noi vom pregăti cadrul legal ca să vă îmbunătățim activitatea voastră profesională, ca să fiți abordați și, să spunem așa, susținuți și apreciați așa cum vedeți voi, așa cum trebuie să fie o profesie care este un prestigiu național, care
ține de securitatea statului și a cetățenilor noștri. Așa, continuu cu întrebările, permisiunea dumneavoastră. A doua întrebare pe care am propus-o în acest studiu este: care este perioada dumneavoastră de muncă în cadrul Ministerului Afacerilor Interne? Până la 5 ani, o altă opțiune de la 5 ani până la 10 ani, altă opțiune de la 10 ani până la 20 ani și a patra opțiune după 20 de ani. A treia întrebare: care sunt motivele pentru care la momentul dat sunteți în sistem? Primul, salariul, 2, postul de muncă, 3, pensia, 4, iubesc profesia și vă propunem să scrieți dumneavoastră opțiunea pe care o doriți dumneavoastră. A patra întrebare: dacă ați avea termenul de pensionare azi, v-ați reîntoarce înapoi? Varianta da, varianta nu, varianta nici nu mă gândesc și varianta cu anumite condiții și vă propunem să scrieți condiția dumneavoastră. A cincea întrebare: care sunt dificultățile pe care le întâmpinați la muncă? Varianta A, blamarea cetățenilor, înjosire, adresări nedreptățite, cuvinte ofensatoare. B, dotarea insuficientă. C, nu sunt remunerată suficient. C, nu am întâlnit dificultăți. Legislație incompletă în protecția angajatului Ministerului Afacerilor Interne. Altă opțiune, reflectarea neobiectivă a presei. Foarte important. Și G, reflectare neobiectivă de către blogger și influencer. O altă opțiune pe care vă propunem dumneavoastră să scrieți ce vă deranjează. 6. Dacă ar fi să fiți remunerat astăzi, ce salariu considerați că merită munca pe care o prestați? A, 10.000 de lei, B, 15.000 de lei, C, 20.000 de lei, D, la decizia conducerii țării și următoarea opțiune este propunerea dumneavoastră. Cum credeți cât trebuie să primească un angajat în aceste sfere? Cum ați argumenta salariul majorat? Întrebare. Răspunsuri. Munca supra-solicitată, riscurile sporite în activitate, nu pretind la o majorare de salariu și de altele. Scrieți dumneavoastră opțiunea pe care credeți că e bine. A opta întrebare. Care sunt impedimentele pe care le întâmpină un tânăr angajat în viziunea dumneavoastră? Aici v-am lăsat câmp liber ca să completați și să scrieți dumneavoastră ce se întâmplă la acest capitol. Întrebarea nouă. Cum credeți, cu ce trebuie să ajute statul, familia angajatului Ministerului Afacerilor Interne, decedat în timpul exercițiului obligațiunilor de serviciu? Sau celelalte instituții. Sau celelalte instituții care am trimis noi de mers. Exact. Pentru că aici este așa și eu citesc așa. Exact, toate subdiviziunile structurilor de forță. Și iarăși v-am lăsat aici câmp liber ca dumneavoastră să completați ce trebuie și încă o dată repet întrebarea pentru că este una importantă, aveți dreptate. Cum credeți, cu ce trebuie să ajute statul, familia, angajatului respectivei instituții decedat în timpul exercitării obligațiunilor de serviciu? Știu că avem foarte mulți. Este important acest punct și eu știu prin prisma activității profesionale. Ofițerii noștri, subofițerii noștri, patrioții acestei țări, totdeauna pun mai presus viața și sănătatea lor în detrimentul altor persoane. Își îndeplinesc obligațiunile de serviciu și merg la moarte conștient salvând alte vieți omenești. Dar cu părere de rău, mai majoritatea cazurilor, cu ei și cu familiile lor, se port neomenește. Nu se portă ca cu niște eroi care au decedat salvând alte vieți omenești. Dar de obicei sunt părinții, copiii, rudele acestor sunt pe sub ușă, mutați de la o instituție la alta și niciodată nu este o procedură clară prin care acești oameni să fie declarați eroi ai neamului, fiindcă el și-a jertfit viața lui salvând alți 5, 10 sau 25 de oameni. Deci este important. Cum vedeți voi ce ar trebui să fac statul pentru acei eroi care decedează și familiile lor în timpul exercitării obligațiunilor de serviciu? Este trist acest lucru, dar este important să-l abordăm, fiindcă are loc așa situație. Și este foarte dureros când după ce vezi un coleg de tău care a decedat în timpul obligațiunii de serviciu, fie că a fost împușcat mortal de un criminal sau altceva, mama acestuia, copiii acestuia, soția acestuia umblă pe drumul și sunt purtați de la ușă la ușă de toate instituțiile statului. Asta este foarte dureros și vreau să corectăm acest lucru. Exact. Următoarea întrebare, 10 la număr. Considerăm necesar pentru angajații structurii respective unde veți răspunde dumneavoastră trecerea de la repartizarea centralizată a uniformelor de serviciu la procedura prin care să fie transferată suma de bani pe cardul angajatului, iar acesta din urmă să-și procure individual uniforma. C.
Ce părere aveți dumneavoastră? E foarte interesantă întrebarea aceasta, domnule. Întrebarea este, este o problemă foarte dureroasă. Noi, pentru toți, nu înțelegeți, pentru oamenii nepoleți. Eu o să explic din punct de vedere profesional cum o cunosc eu. Pe de o parte, toate aceste achiziții sau tenderurile fac 2-3 persoane care, scuzați-mă, le încot de cei care îmblă în uniformă și fac activitate profesională. De obicei, calitatea uniformei care se dea la angajații instituțiilor de aplicare a legii și ordinii de drept și cei care mă urmăresc ca sau veterani știu că am dreptate, vă rog să spuneți dacă am sau nu dreptate. Le se dau uniforme care nu corespund mărimii, nu se dă stofa și calitatea acelui material. De multe ori angajatul instituției ordinilor de drept se îmbracă în acea uniformă și arată destul de neestetic și deci vine și imaginea poliției, deci vine imaginea angajatului ANP-ului, imaginea altor instituții care poartă uniformă. Mai mult decât atât, în afară de imaginea sa, este imaginea instituției, dar este și confortul sau modul de a-și îndeplini obligațiunile de serviciu într-o uniformă care corespunde, care este confortabilă și care corespunde tuturor rigorilor. Dacă vreți, este vorba și de sănătate. Șezând mult timp în ploaie, în vânt sau în soare sau în alte condiții climaterice. De aceea, noi considerăm, personal, eu am inițiat această procedură când am fost la conducerea poliției, am pornit o comisie, dar am murit. După ce am plecat, imediat după ce am plecat, este și procesul verbal în secretariat, unde am inițiat procedura ca fiecare angajat care poartă uniformă să-i fie dat picat în timpul când ne vine rândul să poarte uniformă, o anumită sumă cât costă uniforma. El pleacă la magazinul care produce uniforme, își dă comandă de uniformă, îi ia mărimea exact pe el, după silueta care o are, după modul de port și așa mai departe, respectând toate procedurile și ecosoanele, și în felul ăsta avem un om al legii, indiferent că este Ministerul de Interne, Apărere sau în altă parte, care are o uniformă care este stabilă, arată frumos și cu o calitate care corespunde prețului care este plătit. În felul ăsta eu consider că noi vom face mai multe lucruri. Prima, vom schimba imaginea oamenilor în poliție, pentru că ei vor arăta altfel când vor face uniformele după bustul lor, după asta. Doi, va fi calitatea uniformei de un nivel înalt și stofa care este alocată și vor beneficia ei și își vor proteja sănătatea. Mai ales cei care poartă, de exemplu, Ministerul Apărării, Ministerul de Interne, Inspectoratul General pentru Situații de Urgență și mai departe, care poartă uniforma în fiecare zi. Și Inspectoratul Național de Patrulare, Inspectorul de Sector și mulți alții, ei purtând uniforma în fiecare zi, ploaie, vânt, soare și mai departe, îi afectează foarte mult. Procentul de bumbac care are uniforma de serviciu sau de sintetic care de obicei îl cumpără cei care cumpără centralizat și suferă și sănătatea, dar și imaginea instituției. Deci este foarte important chestia cu uniforma. Da, exact. Și vreau să subliniez că atunci când eram jurnalistă la un post de televiziune, chiar am realizat un material în care un colaborator al poliției mi-a spus despre acest lucru și a subliniat. Este dureroasă pentru ei, aveți dreptate. Și e bine să fie la 4H și să se simtă confortabil în ceea ce poartă zilnic. Și trecem la următoarea întrebare. Care puteți participa fiecare din voi la acest sondaj, vă rog atât ofițerii, subofițerii sau angajații activi a tuturor instituțiilor, Serviciul de Informații și Securitate, Centrul Național Anticorupție, Ministerul de Interne, Ministerul Apărării, Agenția Națională Penitenciarilor și altele, să participați activ la acest sondaj. Sondajul este anonim, voi puteți apăsa doar click pe acest link, el se deschide, fiecare din voi puteți accesa cum vedeți voi dezvoltarea instituției sau a normelor pentru fiecare din voi, cu cât mai mulți veți participa, veți fi mai reprezentativi, cu atât mai mult vocea voastră va auzi. Și actele legislative sau normative pe care o să le pregătesc eu împreună cu echipa Partidului Politic Pace vor fi cele pe care voi le așteptați. Vor fi cele care vă reprezintă pe voi, nu cei ce vă bagă șlefii pe gât, dar cei de ce aveți voi nevoie, cei ce simțiți. Noi suntem gata să facem schimbarea. Și asta vă promit în calitate și de lider politic, dar și ca ofițer de rang înalt care știu problemele care vă confruntați. Anume, de acest lucru ne-am ocupat și ne ocupăm de aceste probleme strângente. Nu în ultimul rând am să vă rog să distribuiți acest live pe Facebook,
pe alte rețele de socializare, în toate grupurile voastre, WhatsApp, Viber, Telegram, în privat la colegii voștri, ca cât mai mulți colegi să participe la acest sondaj. Vreau să menționez că peste o săptămână, după ce veți participa masiv la acest sondaj, veți distribui această informație, voi prezenta într-un live rezultatele acestui sondaj, ce își doresc angajații structurilor de drept, aplicarea legii, structurilor de forță și justiție din țara asta. Ca voi, cum veți vota, cum veți participa la acest sondaj, așa voi prezenta rezultate, după care o să inițiem acele proiecte de lege și hotărâri de guvern. Așa. Totodată, vă rog ca să înțelegeți că știu că sunteți dezamăgiți, știu că voi ați făcut mai mult pentru țară, pentru instituțiile statului, pentru politicieni din vârful piramidei, dar ei totdeauna v-au trădat. Eu vă promit public că nu vă voi trăda niciodată. Eu sunt omul care am crescut cu acea disciplină și responsabilitate, cu acel patriotism în suflet și cu fiecare sau mare majoritate din voi am fost atât în operațiuni de salvarea vieții a altor oameni, combaterea criminalității, menținerea și asigurarea ordinii publice și sunt aproape de problemele cu care vă confruntați. Sunt gata împreună cu echipa care o conduc să vă reprezint în Parlamentul Republicii Moldova, în executiv și să facem ordine în țară. Astăzi, ca niciodată, voi, patrioții acestei țări, trebuie să vă uniți. Noi toți trebuie să fim uniți. Noi vedem că crima organizată ridică capul. Noi vedem că structurile statului devin tot mai slabe. Noi vedem că criminalii se bagă în politică. Se implică de multe ori și dictează legea în țara asta. Și asta este inadmisibil. Eu știu ce simțiți atunci când vedeți că sunteți dictați sau conduși de criminali. Sau când vedeți că unii din lumea criminală tot mai mult avansează spre a veni în Parlament. Noi suntem oameni ai statului, noi suntem oameni legii care știm cum și ce trebuie să facem pentru a dezrădăcina lumea criminală din toate structurile statului, de a nu admite, să respectăm legile și ordinea de drept. Și vă rog să fiți în jurul Partidului Politic Pace. Vă rog să aveți încredere în mine ca și ofițer, dar și ca lider de partid, dar și în echipa de profesioniști pe care o conduc. Totodată vă chem pe cei care zilnic vă confruntați cu nedreptăți. Atunci când sunteți puși în fața unor ilegalități, de a comite ilegalități în interesul criminal sau politic a cuiva, vă rog să mă informați despre acest lucru. Eu o să vă păstrez anonimatul și în același timp o să fiu alături de voi pentru a vă respecta drepturile și pentru a vă ajuta ca să nu nimeriți în plasa intereselor politice sau a criminalilor. Totodată, dacă știți că se comit alte ilegalități, diferiți funcționarea diferitor instituții de stat, indiferent din care ministere, chiar dacă asta nu vă vizați de direct, ca patrioți acestei țări, vă rog să-mi scriți de aceste informații. Eu voi lupta alături de voi sau o să vă reprezint într-o această luptă cu crimă organizată, cu criminale din politică sau cu corupția în politică prin suportul care să-l dați. Și vă rog să vă notați un e-mail care se numește pace.gheorghecafcaliuc@gmail.com pace.gheorghecafcaliuc@gmail.com unde puteți și vă rog să-mi trimiteți cât mai multe informații despre ilegalitățile care se fac. Fie în instituțiile în care sunteți, fie în alte instituții ale statului sau unde știți că lumea criminală dictează legea în țara asta. Și noi vă vom reprezenta, vom păstra anonimatul și împreună vom iniția acest proces mare de curățire a clasei politice, dar și a neadmiterii lumei criminale să ridice capul și să dicteze legea în țara asta. Da, și aș vrea să dau citire unui mesaj care cred eu că este important și trebuie să spunem. În cadrul activității din mai, sunt mai multe goluri care nu cred că se vor corecta în timpul apropiat. E regretabil faptul că unii oameni nu mai cred deja că aceste goluri și vor fi refăcute, revizuite. Și cred eu că așa activități cum facem noi cu acest sondaj vor crea această stare de recunoaștere, de restabilire, de reevaluare a tot ce aici se întâmplă și încrederea oamenilor va crește. Chiar vă mulțumesc pentru această precizare sau informație. Nu în zadar ne-am apucat de acest sondaj și de a analiza situația reală în fiecare instituție a statului. Pentru că noi înțelegem responsabilitatea enormă pe care o purtăm pe umeri ca politicieni și ca patrioți acestei țări.
Și pe mine și pe colegii mei ne doare foarte mult ce se întâmplă azi în Republica Moldova. De aceea, chiar vă rog să distribuiți cât mai mult acest live, chiar vă rog cât mai mult să participați la acest sondaj. Și întrebările cum ce ar trebui să se întâmple cu familia angajatului instituției respective în cazul decesului la îndeplinirea obligațiunilor de serviciu pot participa nu doar ofițerii, subofițerii și angajații activi, dar și rudele acestora care pot fi vizate din nefericire în astfel de situații. De aceea vă îndemn să participați masiv la acest sondaj. Vă îndemn și vă rog să aveți încredere în mine și în echipa de profesioniști a Partidului Pace. Iar noi vă vom reprezenta în instituțiile statului. Și în afară de faptul că avem pusă în prioritățile programului politic educația, sănătatea, economia și siguranța, noi o să avem grijă ca prestigiul profesiei oamenilor în poliți să fie una la cel mai înalt nivel în țara noastră. Pentru că voi sunteți acei oameni ai statului care stați la straja ordinii de drept. Și încă o confirmare că dumneavoastră simțiți din interior toate aceste probleme și că Partidul Acasă Construim Europa a făcut un pas corect acum prin tot ceea ce se întâmplă, este acest mesaj. Uniforma niciodată nu s-a dat conform mărimilor. Am cumpărat personal uniforma de la zero. Deci ați nimerit direct în durerea oamenilor și suntem cu dumneavoastră, dragii noștri. Doar trebuie să ne ajutați ca să trecem de această linie roșie și să meargă mecanismul într-o reformă, restructurare. Asta înseamnă că noi suntem pe calea corectă, asta înseamnă că noi știm problemele cu care vă confruntăm, cu care vă confruntați și noi suntem hotărâți să rezolvăm aceste probleme ca prestigiul profesiei oamenilor în Nepoleț, atât când sunt în exercitarea obligațiunilor de servicii și când pleacă la pensie, să fie o profesie prestigioasă, o profesie respectată, cum am spus, tata, mama, copilul, soția, soțul, cuiva să spună, eu sunt mândru că ruda mea, persoana, mama, tata, fratele, sora, lucrează în instituția X sau Y din țară. Este timpul să facem ordine în țară și asta o vom putea face împreună. Exact. Domnule Gheorghe Cafcaliuc, știu că ați realizat foarte multe reforme și multe proiecte în timpul dumneavoastră activității profesionale pe când ați fost în poliție. Sunteți un om de cuvânt, un patriot desăvârșit pentru multă lume. Asta nu o zic eu acum personal, sunt niște cuvinte pe care le-am auzit. Și ați fost și un lider excelent pentru că ați avut în subordine foarte multă lume care v-a apreciat și v-a ținut pasul. Totodată vreau să zic despre materialul nostru pe care l-am pregătit noi, echipa noastră Pace, acele 20 de curiozități despre Gheorghe Cafcaliuc, care au atins limita mare și ne bucură acest lucru, că oamenii sunt interesați, 100.000 de vizualizări avem și avem oameni care au încercat să intre în esența acelor spuse de noi în acest material. Și aici vreau să repet ceea ce am spus acolo, în materialul video. Un om puternic este un om informat. Și trebuie să fim corect informați ca să fim îndeajuns de puternici în Republica Moldova. De aceea și astăzi eu am hotărât că trebuie să evidențiem alte realizări ale dumneavoastră ca lumea să le cunoască. Este necesar ca oamenii să cunoască ceea ce ați făcut, pentru că acești oameni pentru care dumneavoastră ați făcut au rămas mulțumiți, au fost în viața lor remunerați corect, au fost cu atitudine corectă de dumneavoastră față de ei și asta i-a înaripat ca să fie, să meargă mai mult, mai bine, mai fericit prin viață și prin această profesie. Credeți că ne ajunge emisiunea să spunem? Nu cred, dar eu le-am selectat câteva, domnule președinte, și vă rog foarte mult să ne urmăriți acum că urmează informații importante. Să le combatem pe cele bârfe care lumea le vorbește, că nu e bine să fii bârfitor. Știu că ați fost coautor al strategiei de dezvoltare a poliției pentru anii 2016-2020, cu un buget de asistență externă de 57 de milioane de euro. Doamne, ce spuneți despre această experiență? Este pentru mine ceva foarte important. Strategia privind dezvoltarea poliției pentru 2016-2020, cu autorii acestei strategii am fost câteva persoane. Le mulțumesc foarte mult colegilor mei cu care am muncit în anul 2015, când această strategie a fost elaborată. De fapt, era un an foarte tulbure în Republica Moldova și la aspect politic și social și așa mai departe. Este vorba despre domnul general, domnul Chestor Tutilescu, care era consilierul meu
din partea Uniunii Europene și un general de poliție cu un respect mare din partea mea din cadrul Poliției Române, domnul Vlad Negura, șeful Direcției Relații Externe a Inspectoratul General al Poliției și deja alți colegi care au lucrat. Noi suntem trei coautori. S-a muncit foarte mult în 2015 sub ghidarea și conducerea ministrului de atunci Oleg Balan și la începutul anului 2016 a fost aprobată de Cabinetul de Ministri. Ce este bine și ce este rău în acest lucru? În primul rând, noi am beneficiat de un buget de 50 și ceva de milioane de euro pentru dezvoltarea poliției. Acești bani trebuiau scrise proiecte, trebuiau valorificați, absorbiți acești bani pentru dezvoltarea poliției. Dotări, construcții capitale, reparații și tot ce înseamnă reforme în cadrul Poliției Naționale. Ce este bine că am accesat acești bani? Ce este bine că mai mult de jumătate acești bani au fost absorbiți pe timpul când eu, împreună cu echipa pe care o conduceam și am avut onoarea, am fost la conducerea Poliției Naționale. Din momentul când am plecat și au venit niște oportuniști la Ministerul de Interne și la Inspectoratul General al Poliției, toate aceste implementări de proiecte s-au stopat. O mare parte din inerția proiectelor pe care noi le-am făcut și le-am dus la bun sfârșit au fost anumite dotări care au venit, după care s-au stopat. Este îmbucurător că în ultima perioadă de timp, actualul ministru de interne, șeful poliției, șeful adjunct al poliției, domnul Maxian, domnul Paiu, domnul Voicu, au înțeles importanța acestui document, au reluat activitatea respectivă și implementează și mai departe aceste reforme pentru a schimba Poliția Republicii Moldova. Dar este grav că foarte mult timp, începând cu anul 2019, după demisia mea și a echipei pe care am avut onoarea să o conduc, au fost blocate toate aceste procese. Și noi n-am absorbit milioane sau zeci de milioane de euro care putea. De ce? Că Ministerul de Interne și Poliția Națională a fost condusă de niște oportuniști, de niște cumetri. Unul era ministrul de interne și altul șeful poliției. Și asta este foarte grav. Vreau să spun că această acțiune sau acest proiect, unde eu sunt coautor cu colegii pe care am menționat, arată capacitatea noastră de, ca echipă, profesionalism, analiză și modul de a scrie proiecte și de a atrage fonduri serioase de zeci de milioane de euro. Cei ce puțini conducători, nu doar în Ministerul de Interne și în alte instituții. Și vreau să atrag atenția celorlalți din alte instituții, de organelor de drept, aplicarea legii și justiției, să înțelegeți că așa cum am implementat acest proiect și am schimbat foarte multe lucruri spre bine angajaților poliției, așa ne propunem prin acest sondaj, prin acest demers și în aceste proiecte de legi pe care le-am inițiat să schimbăm lucrurile în toate instituțiile statului. Și aveți încredere că vom face acest lucru. Experiența vorbește de la sine. Da, este o experiență extraordinară și cred că va ajuta în continuare ca să mergem și la mai mari strategii, și la mai mari acțiuni. Mai știu despre o altă realizare dumneavoastră și e vorba de proiectul privind prevenirea și combaterea criminalității la frontiera moldo-română, finanțat prin intermediul Programului Operațional Comun România-Republica Moldova, cu un buget pentru IGP de 2,7 milioane de euro. La fel o sumă destul de bunicică. Acesta presupune construcția unei clădiri pentru subdiviziunile operative și renovarea a 10 sectoare de poliție în zona de frontieră cu România. Ce e? Da, ce? În primul rând vreau să mulțumesc României pentru acest suport enorm în acest proiect. Pe de altă parte, vreau ca cei de la Inspectoratul Național de Investigații să înțeleagă că acea construcție nouă care se construiește în ograda și în adiacentul Inspectoratul Național de Investigații este la fel un proiect a echipei cu care am lucrat împreună și am avut onoarea să o conduc. Și construcția care continuă și alt, că asta este meritul acelei echipe care am pus fundamentul și am pornit acest proiect și care și astăzi derulează. Și eu sper că până la finele acestui an, Inspectoratul Național de Investigație și toți angajații structurilor operative să aibă condiții mai bune, să fie lărgit spațiul unde își vor desfășura activitate și va crește esențial calitatea serviciilor pe care le prezintă. Nu în ultimul rând, este foarte important ca acele sectoare de poliție care sunt la zona limitrofă cu Uniunea Europeană sau cu România, cele 10 sectoare, să fie finalizate toate, iarăși pentru a angajatul instituției să aibă acele condiții necesare pe care le merită în care să desfășoare activitate și, doi, cetățenii care vin la organul de drept să-și ceară drepturile cu o plângere sau cu un sfat
să intre într-o instituție care corespunde tuturor normelor. Începând de la un scaun care să-l aibă, exact, un pahar cu apă sau altă atitudine corectă care trebuie să fie față de fiecare cetățean. Și mă mândresc și cu acest proiect, colegii noștri. Da, este realizat. O realizare destul de reușită între două state. Este o colaborare frumoasă. Sigur că două, da, state. Mulțumesc României încă o dată. Mergem la o altă realizare și e vorba de o chestie extraordinară pe care cu Nesața am citit-o și am urmărit tot ceea ce s-a întâmplat în două raioane de Republica Moldova. E vorba de crearea orășelului siguranței pentru copii. O chestie atât de originală și atât de benefică pentru generațiile astea mici, copii mici. Și e vorba de realizarea acestui proiect care a avut loc în Ungheni în 2016, tocmai, unde copiii și părinții au avut posibilitatea să învețe regulile de circulație rutieră și să le aplice ulterior în practică. Proiectul a fost realizat cu suportul guvernului Germaniei și a costat 57.000 de euro. Și ulterior, peste 3 ani, da, peste 3 ani, în 2019, în raionul Rezina a urmat al doilea proiect. Despre ce e vorba? Iarăși este un proiect care a fost inițiat de Inspectoratul General al Poliției. Mulțumesc pe această cale colegilor de la Direcția Relații Externe și Integrare Europeană cu care am colucrat. Am fost foarte mult preocupat și sunt preocupat de situația accidentară în țară și oamenii care mor pe drumuri și educarea tinerii generații în tot ce înseamnă prevenirea accidentelor rutiere. Deci am aplicat la un proiect împreună cu colegii la Ministerul Federal al Germaniei prin ambasada germană la Chișinău. Au obținut finanțarea pentru deschiderea orășelului siguranței în Ungheni, deschiderea orășelului siguranței în Rezina. Am obținut finanțare, apropo, și aici atenție, iarăși este oportuniști care au venit la conducerea Ministerului de Interne și IGP-ului, am obținut finanțare, am aprobat proiectul și banii au ajuns în cont, peste 1 milion și ceva de lei, ca să construim un asemenea orășel al siguranței în spatele Inspectoratului General al Poliției. Și atenție, banii erau în cont, proiectul aprobat. Dacă încă 2 săptămâni Gheorghe Cafcăliuc mai era în funcție de șef adjunct al Poliției, acest proiect era să începe să lucreze excavatoarele, tehnică la fața loc și astăzi era să fie acel proiect. După ce am plecat, oportuniștii care au venit cu mătrul la Ministerul de Interne și cu mătrul la Inspectoratul General al Poliției, care niciunul nu avea o idee de oamenii nepoleți, au stopat acest proiect, au batjocorit, până la urmă nemții și-au retras banii de pe cont. Și asta este regretabil, când am muncit foarte mult cu echipa, am strâns banii pe cont, am aprobat proiectul și ei s-au batjocorit acest proiect. Și după care partenerii externi au văzut că nu au cu cine vorbi, au retras banii din cont. Vă dați seama, Doamne, cât de mare rușine, da. Rușine. Și noi avem planificat să facem astfel de orășel în Comrat și în Cahul, unde erau identificate locațiile și tot. Trebuie să mergem consecutiv, așa, ca să facem o zonă geografică pe țară. Asta înseamnă să ai capacitate de manager, asta înseamnă să poți scrie proiecte, asta înseamnă să ai o echipă puternică cu care poți face echipă, poți motiva partenerul extern și să faci lucruri frumoase în țara asta. Nu să declari de la diferite tribune, așa cum au făcut cei de la platforma, da, care au luat în conducere Ministerul de Interne și Inspectoratul General al Poliției, s-au bătut joc. Nu doar de cei ce le-am lăsat acolo, lucruri bune și frumoase, dar și lucruri care pur și simplu trebuiau să le continuă sau să nu le încurce. Și pe acestea le-au blocat. Și asta este regretabil. Asta este încă un exemplu elocvent unde avem capacitatea, avem posibilitatea și acele proiecte pe care le-am inițiat pentru voi, toți cei din instituțiile de drept, aplicare legii și instituții de forță, le vom duce până la capăt, aveți încredere, asta vorbește încă o dată de faptul că am făcut lucruri serioase la instituția pe care am condus-o. Și le vom face mult mai serioase la nivel național, împreună cu Partidul Politic Pace. Și asta, încerc Andreea Oară să zic, și asta mai înseamnă că dumneavoastră, fiind în funcția aceea, ați fost receptiv la necesitățile societății. Pentru că ceea ce se întâmplă la noi pe drumuri, ceea ce se întâmplă cu copiii, cu siguranța, când copiii traversează, sau acum mai ales ar fi fost necesar acest lucru, când copiii stau acasă în pandemie, ca să fie această educație a copiilor, ce înseamnă regulile rutiere și conexiunea între părinte și copil, că văd aici că împreună cu părinții participau la acele. Deci este un proiect destul de original adus de peste hotare, care trebuia pur și simplu lăsat să existe. Eu așa proiect scris, analiză făcută, bani obținuți în cont, doar nu încurca să lucrezi.
Inișasul nostru se poate. Tragic la noi, Republica Moldova. Și n-a mai fost așa ceva, din cât îmi dau eu seama. Niciodată n-a fost. Până la implementare, împreună cu echipa pe care o conduc. Și oamenii din aceste două raioane, din cât înțeleg eu, au fost destul de receptivi. Da? Ei vreau. Sigur ei că da. Cu administrația publică locală. Cu toți ne-am pregătit, sigur că da. Asta e chestii... Eu nu știu nici nu știu cum să o numesc atunci când ei și-au bătut joc de aceste proiecte și le-au minicit. Mai departe, ați mai participat la crearea rețelei centrelor mobile de prevenire. 3 pentru prevenirea criminalității și 1 pentru educația rutieră, finanțate de Ministerul Federal de Interne din Germania. Despre ce e vorba? Că e ceva un pic... Cred că dacă o să răsfoiască cei care ne urmăresc și prin Google, să spunem așa, nu cei care sunt din instituția pe care am condus-o, am fost în mai multe deplasări de serviciu, am văzut centrele mobile de prevenire a criminalității și educație rutieră. Am aplicat iarăși prin ministerul, prin ambasada Germaniei la Chișinău, la Ministerul Federal și am obținut finanțarea la aceste centre mobile de prevenire a criminalității, cu care sunt mândru că am reușit să le aducem. Primul centru a fost chiar și doamna ambasadoare la Inspectoratul General al Poliției, când le-am donat, după care și celelalte. Sunt lucruri bine gândite, bine făcute, lăsate pentru dezvoltarea instituțională. Repet, o să continuăm, dar la o scară mai largă, să facem acest lucru la nivel național. Experiența arată că am capacitatea, am posibilitatea și am o echipă cu care pot să fac acest lucru și, de exemplu, vorbesc despre asta. Și păcat că acești oameni, crezând că noi în 30 de ani am învățat ceva lecții și am prins la minte, mai văd ce se întâmplă și mai facem și impresie proastă în exterior, după ce ele sunt stopate și delăsate așa aceste proiecte. Dar noi vrem să spunem partenerilor externi că există oameni în Republica Moldova care vor ca Republica Moldova să se dezvolte și să facem la noi acasă lucruri frumoase. Așa, în continuare m-am mai documentat și am găsit eu că dumneavoastră ați participat la proiectul CBRN, procurarea de echipamente speciale pentru documentarea cazurilor de CBRN în 2016. Și am să vă rog foarte tare să-mi spuneți ce înseamnă această abreviere. Și în 2011 ați primit suport în valoare de câteva zeci de milioane de euro, cred că nu am greșit, vreau să-mi spuneți, destinați pentru securizarea aeroportului internațional, un subiect destul de important, și o locație în Republica Moldova importantă, a VAMI și a diverse instruiri. Așa este, în anul 2010 și 2011, când împreună cu echipa pe care am condus-o, eu fiind inițiatorul și coordonatorul acelor operațiuni fără precedent de combaterea traficului ilegal, contrabandei cu substanțe radioactive, wow, uraniu în Republica Moldova, uraniu 238, uraniu 235 îmbogățit, după aceste cazuri fără precedent în Moldova, în Europa, dar și în multe țări ale lumii, comunitatea internațională a bătut alarma, în Republica Moldova au venit experți internaționali, și atât ambasada SUA la Chișinău, cât și Uniunea Europeană și alte instituții internaționale au venit cu dotări foarte serioase de 10 de milioane de euro în prevenirea traficului ilegal cu astfel de substanțe radioactive. Au fost puse rame speciale pentru identificarea substanțelor radioactive și nucleare la aeroport. Au fost puse rame speciale pentru identificarea substanțelor radioactive și nucleare la mai multe puncte vamale de Republica Moldova, inclusiv Tudora, inclusiv Leușeni și multe. Au fost procurate dubițe, au fost procurate rucsaci speciale, wow, au fost făcute instruiri la sute sau mii de angajați a structurilor SIS, Serviciul Vamal, Poliție de Frontieră, Inspectoratul General al Poliției, Centrul Criminalistic și alții, privind descoperirea, prevenirea acestor substanțe radioactive. Republica Moldova s-a investit foarte serios privind securizarea frontierilor. Și acest lucru mă mândresc că în urma acțiunilor pe care le-am întreprins, crimelor fără precedent descoperite, am reușit ca Republica Moldova să vină 10 de milioane de euro, să securizăm mai bine Republica Moldova pentru a proteja cetățenii noștri și să instruim sute sau mii de angajați a structurilor de drept. Chiar și astăzi continuă aceste instruiri, da, la diferite generații. Aici și o parte din aceste donații care au fost date pentru prevenirea și combaterea tot ce înseamnă infracțiuni din domeniul CBRN, vin din rădăcina acestor lucruri frumoase pe care le-am făcut și eu le mulțumesc acest care partenerilor noștri, ambasadei SUA la Chișinău, ambasadei Uniunii Europene și celorlalți parteneri care au fost receptivi și au înțeles problema care este în Republica Moldova și au contribuit la securizarea statului nostru. Dar și mulțumesc colegilor cu care împreună am făcut echipă și am atins aceste rezultate prin care am motivat securizarea țării.
ca să nu devenim o gaură neagră de multe lucruri. Sigur că da. Și acești oameni cu care dumneavoastră ați colaborat, probabil și ei sunt acum conectați și ne urmăresc și înțeleg cât de mult efort s-a depus și cât de important este pentru securitatea națională acest pas. Mai căutând prin arhive și prin activitatea dumneavoastră, mai știu despre proiectul Soros privind drepturile omului la etapa prejudiciară. Iar în Marea Britanie, dumneavoastră, ați fost președinte a unui grup de lucru. Deschideți niște paranteze aici. Într-adevăr, Soros Moldova, Fundația Venită Republica Moldova sau la Inspectoratul General al Poliției cu o solicitare de a studia cum se respectă drepturile și libertățile fundamentale ale omului, de la stoparea persoanei până la alte procese care sunt. Eu am fost destul de deschis, apropo, țin minte, erau foarte uimiți cei de la Soros că le-am permis să meargă în instituția noastră și dimineața, și seara, și noaptea, și nu o să-mi dai voie să mint. Și am spus că, wow, primul conducător care are o deschidere așa de largă, că de obicei aveam rezistență. Eu zic, eu înțeleg că dumneavoastră veniți în suportul nostru, eu înțeleg că dumneavoastră veniți să ne ajutați să îmbunătățim calitatea activităților pentru a respecta drepturile și libertățile fundamentale ale omului. După acel studiu pe care l-a făcut Sorosul, eu am fost desemnat președinte a grupului de lucru și a delegației, în care împreună cu colegi de la Soros, colegi de la Inspectoratul General al Poliției, Ministerul de Interne și Ministerul Justiției, dacă nu mă înșală memoria, am plecat într-o vizită de lucru în Marea Britanie, unde am aflat timp de o săptămână, am făcut studii ample la acest aspect, am venit în Republica Moldova și am implementat procedurile operaționale standard, am îmbunătățit condițiile de detenție în Republica Moldova, au fost procurate cele mai noi utilaje și mașini pentru transportarea persoanelor deținute și multe alte lucruri ce țin de respectarea drepturilor și libertăților fundamentale ale omului. Am avut onoare să conduc această echipă, mulțumesc celor de la Soros, domnul Victor Munteanu în special, îi mulțumesc care a mers cu noi în vizită în Marea Britanie și colegilor care am făcut acest lucru și sunt mândru că am realizat acest lucru împreună în Republica Moldova. Ce ați învățat din Marea Britanie, de la colegii dumneavoastră de acolo? Foarte multe lucruri, începând de la faptul cum se acționează în momentul când se sesizează despre o infracțiune, cum trebuie de acționat, cum trebuie, pe lângă faptul ca să-ți faci datoria, să respecti acea prezumție a nevinovăției și să respecti drepturile persoanei care ar putea fi bănuite sau nu în comiterea unei infracțiuni sau contravenții. Lucruri bune pe care le-am adus la noi, pe care le-am implementat și pe care le-am prezentat într-o platformă unde au fost rezultatele acestei vizite și procedurile operaționale standard care au fost prezenți și ambasadorul Uniunii Europene de la Chișinău, domnul Peter Mihalco, a fost domnul Munteanu de la Soros, avocatul poporului și mulți alți oameni care au salutat și au apreciat această muncă. A fost, de fapt, o muncă titanică care a durat foarte mult, dar responsabilitatea pe care am avut-o atât eu ca conducător și președintele acestui grup de lucru, cât și echipa care am ghidat-o, am făcut un lucru enorm pentru țara noastră. Da. Și cred că bagajul de cunoștințe și impresiile pe care le-ați absorbit de acolo sunt o valoare. Dar și reformele pe care le-am făcut la noi deja își lasă o amprentă pozitivă în tot ce înseamnă respectarea drepturilor omului. Asta e important. Mergem mai departe, nu mai avem mult, dragii noștri urmăritori, vă îndemnăm să transmiteți acest live și în continuare în alte grupuri colegilor dumneavoastră, pentru că nu o să auziți la televiziune așa informații, pentru că lumea cam se teme de oamenii puternici și e bine să facem noi redistribuirea acestor informații ca să înțelegem că oamenii lideri, oamenii adevărați, oamenii cu verticalitate, vor ca să-și impună, ca să promoveze tot ceea ce au ca valori pentru sine în țara aceasta, pentru că sunt patrioți. Și asta vă îndemn și pe dumneavoastră, să ne transformăm într-o țară de patrioți, pentru că Moldova merită să fie mai mulți patrioți aici. Cunosc că ați fost președintele Comisiei Respectarea Drepturilor Femeilor, atenție aici toate femeile, din cadrul IGP și ați avut o contribuție considerabilă la dezvoltarea Asociației Femeilor din Poliție. Wow! Respectul meu pentru dumneavoastră! Ce a însemnat asta? Și de ce? Care e motivul că ați început să faceți? Am fost a lungul ultimilor cred că 3 ani de zile președintele Comisiei pe Nediscriminare. Bineînțeles că accentul mare pus pe respectarea drepturilor doamnelor în instituția polițienească și bineînțeles că conform strategiei de dezvoltare a poliției și acțiunii și pașii care trebuie să facem în Republica Moldova sau în Inspectoratul General al Poliției a fost creată Asociația Femeilor în Poliție.
Eu am fost un avocat puternic al doamnelor noastre în poliție, pentru ca ele să fie vocale, vizibile, implicate în tot felul de proiecte naționale și internaționale. Și bineînțeles că fiecare din doamnele care au avut curajul, au avut capacitatea și dorința să servească ordinii direct în Republica Moldova, să fie auzite, ascultate și implicate în tot ce înseamnă procesul democratic, dar și aplicarea legii. Da, la primele etape am fost privit cumva straniu, dar împreună cu colegile mele, cu președintele Asociației Femeilor din Poliție, doamna Cristina Schimbov, care este o doamnă minunată, un manager minunat, bordul acestei echipe am reușit să facem multe lucruri frumoase. Le-am deschis uși în mai multe țări ale lumii, unde au mers în deplasări internaționale, au făcut cunoștință cu colegii de acolo, au fost și în Germania, și în Italia, și în multe alte țări. Cam în ce perioadă, în ce an? Pentru că să înțeleg că a fost la noi așa o linie. Perioada 2016-2019, eu am condus această comisie, am fost președinte acestei comisii. Și mă mândresc cu acest lucru. Apropo de fiecare dată când văd doamnele noastre active, implicate în activitate, sunt să menționez că am văzut o perioadă când au fost mai puțin vizibile și înțeleg că atunci au fost neglijate. Sfatul meu pentru conducătorii instituții respective, dar și altor instituții de aplicare legii, justiției din țara noastră și de forță unde aveți asociație a femeilor, nu neglijați doamnele, implicați-le în procesul de decizie. Dați-le cota parte și proporționalitatea funcțiilor înalte pentru a lua decizii. Doamnele sunt mai puțin corupte, doamnele sunt numai puțin inteligente, doamnele sunt acele persoane care pot și au demonstrat că pot fi manageri de top, de o calitate destul de înaltă și lua decizii corecte. Doar aveți de câștigat și nu vă temeți, bărbați, de a încredința doamnelor diferite funcții importante, inclusiv și în aceste structuri de forță. Înțeleg că acum aud, cred că a treia sau a patra oară din gura unui lider politic bărbat, așa declarații și așa o atitudine față de... Doamna Margareta, stați-mi puțin. La noi în echipă. E greu. La noi în echipă e adevărat. Care este procentul conducătorilor bărbați și femei? Mai mare femei și mai puțin bărbați. Pentru cei care ne urmăresc, știți, și în Partidul Politic Pace am dat o proporționalitate mai mare, de peste 50% conducători de diferite ramuri în partidul politic sunt doamne și bărbați. Deja merg mai puțin de 50%. Și nu regret acest lucru. Eu am încredere în doamne. Doamnele sunt mamele, soțiile, surorile noastre, bunicile noastre. Sunt persoane care au o responsabilitate majoră. Și eu cred că femeile trebuie să ocupe funcții importante în stat. Respect. Mai departe, mai știu că dumneavoastră ați fost inițiatorul, promotorul și președintele comisiei privind acordarea achitărilor, adică niște surse financiare, pentru chirie destinate lucrătorilor din poliție. Iar și este un segment îngust. Ne explicați, vă rog frumos, ce înseamnă asta și cred că e interesant și pentru cei care... La o anumită etapă, iarăși acum, cum facem acest sondaj, la care vă rog încă o dată să participați fiecare din voi, pentru că de răspunsul vostru depinde ce proiecte de legi sau proiecte de hotărâri de guvern vom adopta, le vom promova și odată ajunși în Parlament și în guvern o să le implementăm. Așa și fiind în cadrul instituției, ca conducător, pe mine totdeauna mă măcinau gândurile. Vreau să văd care sunt problemele care se confruntă de la conducătorul de nivel mediu până la ultimul inspector, cât de mică nu ar fi funcție sau cât de nou nu ar fi în profesie. Și am constatat că o mare problemă la o anumită etapă era lipsa locului de trai a angajatului. Plătitul acestei gazde, trăitul pe la rude sau la o distanță foarte mare de serviciu aducea la minimalizarea rezultatelor, nereacționarea promptă la apeluri pentru a salva viața altor oameni și așa mai departe. Și, bineînțeles, componenta corupției, pentru că el, dacă cu salariul pe care îl avea, nu-și putea plăti gazda sau să se întrețină, automat recurgeau la anumite infracțiuni de corupție. Și pentru a preveni astfel de fapte, bineînțeles că am ieșit cu inițiativa, am lucrat cu colegii noștri din cadrul direcției juridică, la care le mulțumesc, am pregătit acele proiecte pe care le-am înaintat, le-am argumentat, țin să menționez că foarte complicat a fost cu politicienii să le solicităm acest lucru, dar într-un sfârșit am reușit. După implementarea acestui cadru legal normativ, eu am fost desemnat ca președinte al comisiei privind repartizarea suportului la salariu pentru achitarea indemnizație a persoanelor care locuiesc la gazdă.
Și mă mândresc cu acest lucru că am putut contribui pentru ridicarea nivelului de trai, dar și a condițiilor de muncă a angajaților care munceau nu în jurisdicție acolo unde au fost născuți. Sau nu aveau deloc casă, masă și așa mai departe și prin acest suport care am reușit să-l acordăm, le-am compensat cheltuielile. De fapt, eu consider că noi, la nivel național, vom face acest lucru pentru toate instituțiile de forță, de aplicare a legii și justiției. Și vă rog să scriți și asta în sugestie dacă vă interesează și dacă credeți că trebuie făcut acest lucru. Și asta nu se va referi doar la instituțiile respective. Am vorbit că punem pace pune în topul priorităților sănătatea, educația, economia și, bineînțeles, că siguranța. Da, și mi-am permis să mă uit acum pentru că văd că curge șirul de mesaje și informații. Scrie cineva, susținerea dumneavoastră mereu s-a văzut în activitatea Asociației Femeilor din Poliție. Iată, deja sunt reacțiile și cred că toate femeile din acea asociație o să ne scrie de curând ca să spună dacă a fost adevărat sau nu. Aici faptele vorbesc de la sine. Fapt, eu exact, cred că dacă răsfăim Facebook-ul, răsfăim știrile și mai departe, ceea ce ați menționat dumneavoastră sunt lucruri care sunt în presă, sunt foarte multe articole în presă și așa mai departe. De ce doar o persoană care nu vrea să se informeze sau este dus în eroare sau special ține pe o linie moartă sau încearcă să-mi denigreze imaginea. Dar aceste lucruri au fost făcute consecutiv, în fiecare zi, în fiecare săptămână, în fiecare lună, în fiecare an. Și aceste rezultate nu au așteptat să apară. Exact. Și așa vom face și la nivel național ca politicieni. Și pentru urmăritorii noștri vreau să spun că nu a fost complicat ca să mă documentez, așa cum spuneam când dumneavoastră acum vorbeați, e de ajuns să pui Gheorghe Cafcaliuc și o propoziție din aceste activități și îți apare un șir de informații și știri din presă despre realizările acestea și e ușor să o faceți și dumneavoastră și vă îndemn să intrați și să vedeți că nu mințim aici, că nu ne-am adunat la această oră ca să vă mințim sau să vă ducem în eroare. Continuăm? Da. Continuăm cu încă una. Știu că ați fost inițiatorul și coordonatorul proiectului privind ridicarea calificării serviciilor operative în Republica Moldova conform modelului lituanian. Ia spuneți-mi. Deja a fost Germania, Marea Britanie și aici un model lituanian. Da, avem și un model italian în anumite proiecte și mai departe. Lituania este o țară geografic ca numărul de kilometri pătrați, ca numărul de populație, ca mentalitate post-sovietică, ca și Republica Moldova. Și exemplele bune pe care le vedeam totdeauna mergând în delegații în alte țări, le aplicam și implementam la noi. Deci la ei este școala de ridicare a calificării serviciilor operative. Bineînțeles că este o instituție unde s-a investit foarte mult și s-a pregătit și ridică calificativul sau calitatea serviciilor operative și a lucrătorilor respectiv pentru a investiga și a preveni criminalitatea, pentru a proteja cetățenii și oamenii. N-am rămas indiferent, am venit în Republica Moldova cu ajutorul colegilor mei de la Resurse Umane, pe care le mulțumesc foarte mult că au fost receptivi, dar și coordonatorul de proiect pe care l-am desemnat ulterior, domnul Nicolae Ursu, am inițiat acest curs de instruire a angajaților serviciilor operative, unde practicienii veneau și săptămânal instruiau tineri angajați care chiar au absolvit colegii de poliție, academii de poliție, universități și erau incluse. Aveau de la cine învăța. Și ca să nu învețe doar de la colegul de birou sau din raion, că ridicarea calificării este mult mai înaltă dacă vorbim despre servicii operative avansate, am făcut acest ciclu și sunt bucuros că de la momentul inițierii acestei activități și până astăzi a fost ridicată calificarea profesională la mii de angajați a structurilor operative. Și îi îndemn pe conducători de astăzi să continuă acest lucru, că doar așa vom combate crimă organizată, doar așa vom asigura siguranța cetățenilor și vom trăi într-un stat de drept. De ce ziceți să continue? S-a întâmplat ca și cu unele proiecte că au fost stopate? La o anumită etapă au fost stopate, iarăși când au fost cu metri în funcție de ministru și șef a poliției, după care actualii conducători din cadrul Ministerului de Interne și IGP, fiind profesioniști din domeniu, au înțeles importanța acestui centru și continuă. Și asta mă bucur. Asta e bine, deja da. Mergem mai departe. Mai știu că ați fost inițiatorul, promotorul și conducătorul cu cea mai mare grijă de polițiști,
care ați implementat proiectul Birourile de Reabilitare Psihologică în toate subdiviziunile din țară, având drept scop ridicarea spiritului moral și psihologic al polițistului, reducerea numărului de divorțuri, ce e de important, în rândul polițiștilor și creșterea speranței de viață de la 55 de ani la 60 de ani. Eu cred că doar pentru aceasta trebuie aplauze și la cât de mult e necesar acest birou pentru un polițist. Vedeți, ați făcut comentariile corecte. Eu, ca conducător, la o anumită etapă, fiind și eu un pelea lor, înțelegeam că este important ce? Să le creăm condiții mai bune de muncă. Exact. Asta înseamnă dotări. Să ridicăm nivelul de salarizare sau suportul financiar ca ei să nu fie mai puțin corupți, dar să poată să asigura traiul și mai departe. Am implementat, în afară de dotări, am implementat subiectul cu gazda pentru compensarea acestor cheltuieli. Da. Și am ajuns la starea emoțională a angajaților, care e foarte importantă. Făcând un studiu împreună cu colegii de la... nu ați mers pe câmpul minat. Făcând un studiu împreună cu colegii... Am avut o colegă, doamna Victoria, care mulțumesc foarte mult, psiholog de profesie, împreună cu cei de la Direcția Medică al Ministerului Interne, ne-am stabilit că polițiștii au câteva categorii de boli profesionale. Wow. Aceste boli profesionale... Uite, nu știu că seama status fac asta. Sigur că da. Bă, eu eram un masator. Eu eram nu, conducător care... Nu, spun la dumneavoastră să vină din... Aceste boli profesionale veneau din anumite lucruri, care este stresul avansat, da? Activitatea care nu o petrecea psihologul cu această persoană pentru ridicarea acestui pres, stres, stresul acesta se amplifica și se transforma în anumite boli profesionale. Aceste boli aduceau la decesul timpuriu a polițiștilor. Și cu părere de rău, deci, oamenii nepoliți, sigur că da. Noi am făcut un studiu, am ajuns la concluzia, cu părere de rău, că rata medie de viață a unui polițist care trăiește situații de stres și așa mai departe, este la vârsta de aproximativ 55 de ani. Și asta este foarte dureros, foarte tineri. Mai mult ca atât, erau foarte multe cazuri de divorț în cadrul instituției respective și iarăși venea de la stres, de la activitatea supraîncărcată și așa mai departe. Și bineînțeles că, cu părere de rău, am avut și cazuri de suicid. Wow. Și asta, pe mine, ca conducător, m-a îngrijorat. Și eu mă gândeam că, pe de o parte, am dotat cu uniforme, pe de altă parte, am contribuit la achitarea gazdei, pe de altă parte, am dotat cu echipamentul ce este necesar și alte crearea condițiilor de muncă și am decis ca să implementez un proiect la nivel național. N-a fost nicio subdiviziune din țara asta care n-a fost dotat cu birou de reabilitare psihologică, cu fotoliu special pentru relaxare și reabilitare psihologică, cu psiholog profesionist, bine instruit de colegii din țară și din afară. Deci și de fiecare dată, sigur, și de fiecare dată când un angajat trăia o situație de stres, era procedură operațională standard, că lua psihologul, lucra cu el, îi scotea emoțiile negative și în felul ăsta se întâmplau mai multe lucruri în efect. Prima. Îmbunătățirea calității muncii. El, dacă era stresat, cum relaționa el cu cetățeanul? În cazul când îi scosea acest stres, el relaționa corect cu cetățeanul, avea o atitudine corectă, nu pe nervi, nu pe emoții, dar pe activitatea sa profesională, conform procedurilor. Doi, nu se duceau aceste emoții negative în boli profesionale care aduceau decesul. Deci, avea un efect invers. Mai departe, nefiind enervat, nefiind într-o situație emoțională negativă, nu mergea acasă cu nervi, tolerat, adică era, comunica okay cu familia. Mai mult decât atât, am permis și am îndemnat conducătorii și toți polițiștii din țară să vină cu soția sau cu soțul atunci când au o problemă în familie și nu pot găsi o soluție, să vină la psihologul profesionist. Wow. Și în felul ăsta ne-a micșorat foarte mult divorțul în rândul polițiștilor. După 5 ani de la implementarea acestui proiect, urma să fie făcut un alt studiu să vedem cât s-a mărit termenul de viață a polițiștilor. Ce este regretabil că după plecarea mea am auzit că anumite, și chiar m-au sunat mai mulți psihologi și m-au informat că anumite birouri psihologice care au fost dotate cu tot, pregătit, psiholog instruit, da? Câteva din ele au fost închise și au fost date birouri la anumiți șefi. Și asta este rușinos. Eu fac un apel pe această cale către ministrul de interne, către șeful poliției. Gândiți-vă, asta este foarte important. Este vorba de viața și sănătatea subalternilor voștri. Este vorba de climatul moral psihologic al întregii instituții, care ajută instituția să activeze într-un ritm normal. Mai mult decât atât, în ultimul an de zile, noi am implementat ca acest proiect să nu lucreze doar pentru activitatea polițiștilor, dar să acorde asistență
victimelor violenței în familie și persoanele, deci, copiii sau părinții au mers pe asta. Deci este un lucru minunat. Îmi pare rău dacă au fost închise câteva din aceste birouri și eu fac un apel către conducerea respectivă. Vreau să accentuez că așa cum am avut grijă de dotare, aspectul financiar și condiții de muncă în instituția pe care am condus-o, așa vom avea grijă de toate instituțiile de forță, lege și aplicarea legii Republica Moldova la nivel național. Aveți încredere în mine, aveți încredere în echipa Partidului Politic Pace și nu doar voi, cei din structurile de forță, cei din instituțiile de educație, sănătate și tot ce înseamnă instituțiile statului în Republica Moldova, să aveți încredere în noi, că noi suntem politicieni responsabili. Și aceste exemple care au fost aduse sunt doar puținele mici realizări pe care am reușit să le facem împreună cu responsabilitate, cu tenacitate și cu capacitatea enormă de muncă, de a te concentra, de a scrie și a realiza proiecte. Nu de a vorbi doar. Așa cum au vorbit politicienii care au venit în fruntea acestor instituții și au distrus tot. Exact, dar vreau să zic că în 23 de ani de când sunt eu în presă, așa exemplu, cu ultimul acest exemplu despre aceste birouri psihologice pentru lucrătorii din poliție, eu nu știu dacă și dumneavoastră acum, dacă vreau, dragii noștri urmăritori, să-mi spuneți dacă cineva dintre liderii noștri, dintre conducători de subdiviziuni de stat, de instituții de stat, atât de mult se gândea cineva la subalternii săi. Eu nu știu așa nume. Vreau să vă spun un lucru și vreau cei care ne urmăresc de acasă. Nu vreau acum să sunt oameni dintr-o instituție care nu o să-mi dă voie să mint. Pentru a implementa proiectul ăsta care este grija față de subalternii tăi, și eu chiar aveam grijă de acești oameni, fiindcă pentru mine era important ca ei să fie îmbrăcați, încălțați, salariu, prestigiu profesiei și respect față de ei, dar în același timp climatul moral-psihologic și vreau să le prelungesc viața. Eu am mers în toate instituțiile din țară, în toate reoanele absolut, personal am fost la deschiderea acestor birouri, am comunicat cu conducătorii, dar și cu efectivul, cât de important este acest lucru și asta e făcut pentru ei. Și acum mi-aduc aminte la Nispore, un plutonier care avea în jur de, era mult mai mare ca mine, aproape de 50 de ani, când vorbeam în sală despre chestia asta, era cărunt la cap, a început să plângă. Bărbat, în uniform, plângea. Nimeni nu se gândește la și, da, și lucrul ăsta m-a marcat și pe mine și pe colegul la resurs umane care a venit și pe psihologul nostru, doamne, și am zis, dar de ce plângeți? Și zice, uitați, sunt bărbat, mi-e rușine, că avem și doamne colectiv, dar am ajuns și eu ca să am un conducător care îți gândească la viața mea să trăiesc mai mult. Pentru că eu mă gândesc, eu mă regăsesc în această statistică, care ia că vin 55 de ani. Da. Am ajuns și eu ca să nu vină să bată în mine, să ceară rezultate, nu știu ce. Dar să se gândească la viața și sănătatea mea. Și acest lucru m-a marcat profund și l-a motivat, m-a motivat și mai mult ca să dezvolt acest proiect. Și eu cred că noi, ca politicieni, trebuie să fim responsabili, pe lângă faptul că o să cerem, că o să facem anumite solicitări, că o să implementăm proiecte, să avem grijă mare față de oamenii care sunt în serviciu țării, în serviciu poporului. Nu doar de instituțiile de drept, dar cum am spus, din toate instituțiile, de profesorii noștri, de medicii noștri, de oameni care sunt și răspund de economia statului și toți cei care contribuie la dezvoltarea și activitatea emisiunii noastre. Spuneți-ne impresiile dumneavoastră, spuneți-ne cum v-ați simțit atunci când ați văzut că cineva dintre conducătorii a avut grijă de dumneavoastră, cineva a apelat la această sensibilizare a ceea ce înseamnă să muncești în slujba patriei. Și cred că mulți dintre, auzind și eu fiind jurnalistă, am auzit multe laude de la colegii dumneavoastră pentru dumneavoastră și multă lume v-a zis mulțumesc sincer, așa cum aceste lacrime ale omului au fost sincere, așa și oamenii v-au spus mulțumesc. Multe sunt de spus, dar toate cred că la timpul lor. Mai multe. Am selectat doar câteva astăzi. Vreau doar totuși, ce vreți să le spuneți acum la final, la cei din alte structuri de stat, din cei nu doar care dumneavoastră i-ați avut în subdiviziunile pe care le-ați condus. Fac un apel către toți cei care ne urmăresc. Vă rog să distribuiți cât mai mult acest live. Pe Facebook, pe alte platforme de socializare, în grupele de Viber, WhatsApp, Telegram și altele. Este important ca cât mai mulți colegi de dumneavoastră, persoane care sunt vizate din structurile de forță, de aplicare legii de drept și justiție, să vadă și să participe la acest sondaj. Participați cu încredere la acest sondaj și aplicați la punctele care sunt dureroase pentru voi, la așteptările pe care le aveți de la politicieni, de la clasa politică. Și aveți mare încredere că fiecare
propunere spusă de dumneavoastră, fiecare chestie care va fi bifată, va rămâne în anonimat și cel mai important, personal, eu, în calitate de ofițer, vă promit și ca lider a partidului politic, vom lua în calcul fiecare propunere constructivă pe care o dați. Nu în ultimul rând, vreau să vă rog să aveți încredere în noi și atunci când vă ciocniți că vi se dă un ordin ilegal, sunteți puși pentru a încălca legea, sunteți puși de a face comenzile politice sau criminale a cuiva, sesizați-ne. Notați-vă mail-ul unde puteți sesiza și aveți încredere că va fi păstrat anonimatul. Dar eu împreună cu echipa vom lupta pentru voi. pace.gheorghecafcaliuc@gmail.com. Vă rog, orice informație care credeți că este denaturată, este încălcată legea, sunt făcute abuzuri, să ne informați acolo, dar eu o să vă păstrez anonimatul. Totodată, dacă cunoașteți abuzuri în alte instituții care nu fac parte din subordinea dumneavoastră, de activitatea dumneavoastră, care fac alte persoane, care trebuie să respecte legea, trebuie să servească cetățenii, dar își permit în interesul lor propriu, la fel să ne informați pe acest mail unde voi lua atitudine și vom lupta pentru voi și alături de voi cu acești funcționari care încalcă legea. Și, bineînțeles că, dacă ați plecat la pensie sau aveți frate, soră, mamă, tată, care este aproape de valorile noastre, care susține Partidul Politic Pace și vreți ca împreună să facem schimbare, veniți în echipa noastră. Scrieți-ne pe același mail sau pe site-ul nostru Pace pentru MD. Suntem deschiși să ne mărim echipa cu fiecare din voi și fiecare poate contribui la schimbarea în țară. Noi suntem patrioții acestei țări de care depinde viitorul țării. De noi depinde și responsabilitatea cu care vom aborda lucrurile care se întâmplă în țară, va ridica crimă organizată capul sau nu, copiii noștri vor trăi într-un stat de drept, cu liniște, cu ordine sau într-un haos, așa cum se află astăzi, cu părere de rău. Vă respect, vă doresc o seară frumoasă alături de cei dragi, nu uitați să distribuiți și să participați la acest sondaj. Iar peste o săptămână, fiți cu ochii pe noi că vom ieși într-un live și vom informa despre rezultatele acestui sondaj la care veți participa cu încredere. Seară bună, am onoare! Seară frumoasă, Alex!